Ho, ho, ho. Ho, ho. Wow. Wow. Ho, ho, ho. Cu anul nou. Cu anul nou. Cadou pentru voi. Pam, pam, pam. Cadouri. Vrei un cadou? Ha! Și sacul meu! Na! Cadou! Cadou pentru tine! Cum de Moș Crăciun! Și brat mare și frumos! Oh! Și fals! Ai, stai! Stai! No! Au! Gata, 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 mă duc, mă duc, Nu mai vii mă duc, gata, gata, Nu mai vii la noi. gata, gata, gata. Dai drumul așa la...